Bravo, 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 bravo. Ia, adu aici să ne jucăm. Haide, adu la aici să ne jucăm cu bățul ăla. Ia să vedem ce băț are fata. Ia, ia să vedem ce băț are fata. Ia, ia să vedem. Ia, ia. Ia și prinde bățul. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, fata, bravo. Haide, adu aici. Adu aici să ne jucăm, aici ne jucăm, nu acolo noroi, n-ai voie acolo. N-ai voie acolo, viu aici, aici. Hai, dăm ca să văd. Dăm ca să văd. Bravo, drag. Ce prinde ea bățul, bă. Tu știi ea să prinde bățul, bă. Tu știi ea să prinde bățul, bă. Ia adu aici și auzi să vedem. Ia ce băț ai. Adu aici, aici. Bravo, bravo. Așa, bravo. Să prinde bățul de ăla. Mă duc de toate. Mă duce aici la toate bățul să vadă de ăla. Mă, tot ăla. Îl prinzi? Zi dacă îl prinzi. Se prinde ea, bă, mă, bravo. Înmoată ea, mă, da. Hai să o dată universal, nu aici. Bravo, hai, hai. Hai, hai cu bățul aici, hai cu bățul aici. Haide, vino aici, aici n-ai voie acolo, aici ne jucăm. Aici, nu știi că aici ne jucăm? Aici ne jucăm cu bățul. Ce-i mai place? Acolo, da, acolo este. Bravo. Bravo, da. Bravo. Am obosit. Bravo, tată. Hai, adu aici, n-ai voie mai acolo și ea. Știi că n-ai voie acolo?